Dragii mei, bună seara! Alexandru Pleșa mă numesc. Îmi pare bine că vă regăsesc, îmi pare bine să mai aud de voi, să mai îmi scrieți. Îmi pare bine să ne mai și auzim, poate chiar și pe 6TV, chiar și pe Facebook, chiar și pe site. Să dezvoltăm condiția umană, sufletul uman, spiritul uman, nevoințele umane, cât și profunzimea umană, pentru că vrem să dezvoltăm un om integru, unitar, fericit, împlinit, care să poată trăi în armonie cu natura, cu divinitatea, cu ce vrea fiecare în parte. În seara asta, pentru că mai avem puțin și vă culcați, vă dau un subiect mai profund al condiției umane, și anume aptitudinile secrete ale omului. Nu e vorba de ceva ce nu are sau ceva ce trebuie să cumpere, ci ceva ce există, trăiește și stă în el. Așadar, aptitudinile secrete ale omului sunt manifestările sale interioare pe care omul le poate dărui și le poate trăi în orice clipă dorește acest lucru. Ce mi-a venit ca o sursă de inspirație pentru voi este filocaliile sau filocalia, care înseamnă în greacă veche iubirea de frumos, cum părintele Dumitru Stăniloae între 1946, parcă și 1991, a numit filocalia Sfintelor Nevoințe ale Desăvârșirii, în care a tradus vechile texte grecești și sfințenia monahilor, călugărilor ortodoxi, clericilor, care au spus că, care au dat de fapt un manual, printre care și Sfânta Scriptură și Biblia, ca noi să ne desăvârșim printr-o serie de aptitudini, de virtuți, ca să fim oameni integri și cu bunăvoință, cu dragoste către semeni și către divinitate. Așadar, în seara asta facem o paralelă între ceea ce știe știința, ceea ce știe spiritualitatea, ceea ce știe religia, încât să uniformizăm ideile acestea, aceste teorii și experimente, în așa fel încât omul să poată deveni, printr-o serie de aptitudini interioare pe care uneori știe că le are, dar de cele mai multe ori în viața sa nu știe și nu le aplică, nu le trăiește. Dragii mei, filocalia spune foarte multe lucruri pe care omul încă nu le poate face în viața socială de astăzi, pentru că noi suntem angrenați într-un sistem social în care ne este greu să mai scoatem capul la suprafață, să privim de deasupra societății, să fim noi cei care nu se mai identifică cu societatea, nu se mai identifică cu problemele altora, nu se mai identifică cu greutățile, cu grijile, cu stresul și pot trăi în armonie cu ei înșiși, cât și cu semenii lor. Vreau să aducem o serie de învățături, de teorie, adică să îmbinăm și știința Occidentului, cât și cultura Orientului și spiritualitatea Orientului și să facem un mix de învățături pentru voi pe care vi le dăruiesc din ceea ce am căpătat eu în mai multe culturi, religii și experimente și știință, în așa fel încât să vă dau și prin textele din Filocalie și cât și prin texte din, mă folosesc mai puțin ceea ce știți din Sfintele Scripturi, dar pentru că este în seara asta vreau să fie o emisiune mai specială, mai subtilă pentru emoțiile voastre, pentru mintea voastră, pentru sufletul vostru, pentru spiritul vostru. Vă rog frumos, nu judecați ceea ce vă spun, nu faceți decât să vedeți dacă vi se potrivește vouă, dacă puteți experimenta tot ceea ce auziți în această seară, pentru că așa la ceai și la ceas de seară sper să vă fie utile aceste lucruri. Vă spuneam de filocalie, care înseamnă iubirea de frumos, și părintele Dumitru Stăniloae împreună cu Arsenie Boca au făcut traducerea acestor texte pentru noi. Inițial ele au fost scrise pentru călugări, de la călugări pentru călugări, dar părintele Stăniloae le-a adaptat și condiții actuale omenești, în care noi trăim într-o societate din ce în ce mai tehnologizată și mai grăbită și mai stresată, și ne-a ajutat cu aceste texte încât să ne facem noi viața, cine simte, cine vrea, cine dorește să le urmeze, în așa fel încât omul să devină cât mai aproape de divinitate. Pentru că o să vorbesc despre virtuți, o să vorbesc despre aptitudinile acestea secrete pe care omul le poate trăi, o să fac referire în primul rând la niște obstacole pe care noi le avem în a nu ne numi oameni în cuvântul propriu-zis, nu metaforic, al cuvântului. Omul este o
o integritate, o adunare de stări, emoții, instincte, părți motorii pe care el are nevoie să le înțeleagă mai întâi dacă vrea evoluția, dacă vrea desăvârșirea. Altfel, dacă omul face lucrurile doar instinctual și vorbește doar instinctual și reacționează prin emoții doar instinctual și gândește doar instinctual și acționează cu mâinile și cu picioarele și cu mișcările sale doar motor, el nu poate ajunge la evoluție pentru că rămâne în partea robotizată a omului. Ca să dau un exemplu, noi când gândim în ziua de azi, fie că suntem la job, acasă, în familie sau la distracție, cele mai multe gânduri ale noastre sunt ceea ce am gândit în trecut. Cele mai multe reacții emoționale sau ceea ce ne vine să simțim sau simțim cu inima, cu plexul solar, că de aici pleacă sursa emoțiilor noastre, inspirația emoțională, cel mai mult vine din ceea ce am trăit, din ceea ce putem asocia cu trecutul. Iarăși partea instinctuală de modul în care mă mișc, în care acționez, în care apuc ceva sau fac mișcări cu membrele corpului meu, sunt iarăși motorii și instinctuale pentru că le-am făcut și în trecut, da? Omul, ca să poată ajunge la desăvârșire, și așa cum spunea și Filocalia, la sfintele nevoințe ale desăvârșirii, adică la aptitudine secrete pe care acesta le are ca să poată ajunge să se numească unitar, un singur om cu o singură idee, cu o singură creație, cu o singură putere, numai multe adunate care se dau cap în cap. Am dat acest exemplu ca noi să înțelegem cum putem să nu mai avem doar reacții în trup, ci să avem răspunsuri care trec printr-o rațiune, printr-o minte, care pot ajunge la înțelegere, în așa fel încât omul să nu mai trăiască în negativitate, să nu mai trăiască în griji, în viața stresantă pe care acesta o are. Dragii mei, vreau să expun acest lucru, vă rog frumos, rogu-vă iertare dacă ceva nu vi se clarifică sau dacă nu este măsurabil pentru dumneavoastră sau dacă nu poți experimenta, vă rog cu mare drag, scrieți-mi după și voi face cu putință să vă ajut cu tot ceea ce am înțeles și am trăit personal. Vă dau ceea ce știu ca simplă informație pentru ca înțelegerea și cunoașterea dumneavoastră să aibă loc. Știința omului este largă. Atât de multe culturi și religii și civilizații au încercat să o îmbrace în fel și chip cu teorii și cu experiențe, în așa fel încât să ajungă la noi acum o serie de lucruri care, mai puțin cunoscute, de exemplu, cum sunt filocaliile, aceste științe spre desăvârșire, spre sfințenia umană, și-au scos un pic filocaliile din mediul social de informație, pentru că ceea ce drept e greu de citit, e greu de înțeles, ceea ce spune iarăși și Biblia și preoții și yoghinii și călugării și care caută știința omului să o explice, ei spun repetați. Citiți și repetați, pentru că altfel omul când trece printr-o informație, de exemplu cum este Biblia sau cum sunt filocaliile, el trecând rapid, nivelul său de înțelegere nu va putea susține toată acea informație care e grea. Adică e o metaforă atât de frumos spusă și de înălțătoare încât nivelul omului de înțelegere trebuie să crească prin repetiție. Sper să mă fac clar în ceea ce vreau să spun. Omul, dacă va repeta să citească anumite fragmente sacre sau manuale sau manuscrise sacre, cum sunt filocaliile, Biblia, videle în hindu, cum sunt cartea tibetană a morților din budism, cum sunt și alte manuscrise din alte civilizații, în șamanism, în la Mahomedan, Coranul și multe altele, ca oamenii să priceapă ceea ce se scrie acolo, e nevoie de repetiția procesului de citire și de adunare a celor informații ca omul să poată dobândi niște virtuți. Dragii mei, e mult. O să încerc să sintetizez în câteva minute, adică această oră pe care o avem la dispoziție. Luați-vă un ceai, încercați să nu judecați ceea ce vă spun și vă rog, luați aceste aptitudini secrete sau aceste virtuți pe care noi le avem ca simple sfaturi, sugestii de la prieten către prieten, ca să fie de ajutor. Pentru că este o televiziune a sufletului 6TV și vrem să dezvoltăm partea interioară, cea care nu se vede, ca să o facem să se vadă. O să vorbim despre virtuți, despre cum omul poate dobândi și poate aduce în el o serie de noi aptitudini, virtuți, care îl pot face să ajungă să
crească, de fapt nu, să nască și să crească în el o nouă entitate. Numesc entitate pentru că în clipa în care omul merge pe o cale de evoluție, că citește, că merge la cursuri, că ascultă pe alții, că urmărește niște videouri, că se uită la TV la un anumit om sau are căutări, omul începe să meargă pe o cale, iar această cărare, iar această cale se face doar dacă omul lucrează. Din perspectiva mea, cât și a celor pe care eu îi urmez, religia este acțiune. Religia este modul nostru de interpretare din nevăzut în văzut. În ceea ce acumulăm, dăm, prindem, înțelegem, cunoaștem și facem după aia rugăciuni, mantre, poezii, artă, către a fi un limbaj de comunicare cu semenii și cu divinitatea. Dragii mei, religia fiind o acțiune, e nevoie nu de a aștepta, e nevoie ci de a acționa prin munca, prin efortul pe care omul are de făcut, prin a stabiliza, prin a naște, prin a crea această nouă entitate în el, ca el să poată trăi în deplinătatea forțelor sale pe care, cu care s-a născut în plan fizic. Dacă omul muncește un pic cu el și caută să-și adune, să obțină niște virtuți, el va simți ca și cum ceva în el apare, va avea o nouă energie ca să poată cunoaște, înțelege mai bine viața în care se află. Dragilor, nu este o poveste, ci este o învățătură pe care și eu am căpătat-o și sub modul meu de interpretare și de înțelegere pe care l-am, o împart cu voi. Filocaliile, Biblia, Coranul, textele vechi, videle, Cartea Tibetanilor a Vieții și a Morții, sunt câteva din manuscrisele pe care le urmez, plus multe alte învățături vechi care aduc sub o formă de metaforă ceea ce omul poate obține. O să împart această foaie albă în două. Și o să zic aici că este trupul și aici este sufletul. Da? Pentru că noi venim cu aceste, știm că ele sunt două lucruri, știm. Trăim. Cine are ochi să vadă, va vedea. Cine are inimă să simtă, va simți. Trupul este cel care noi îl vedem pe plan fizic, care ne-a fost dat de către mama natură, de către mama pământ, ca să luăm formă, mărime, și ne-a fost dat suflul din suflul lui Dumnezeu, cum se spune în toate scripturile, ca să anime trupul. Așadar, fiind două entități într-un singur om, într-o singură făptură, noi devenim compleți. Se spune că cele două, doar dacă omul lucrează cu ele, poate ajunge la desăvârșire, poate ajunge la iluminare, poate ajunge la sfințenie, poate ajunge la puterea uriașă care de fapt i-a fost dată, dar noi, pentru că ne pierdem voieșia, energia și prezentul moment al copilăriei, noi uităm de partea sufletească din ce în ce mai mult de-a lungul vieții și dăm nevoințe și interese partei părții trupești. Dragilor, cele mai multe acțiuni ale noastre, dacă le măsurăm de-a lungul zilei prin cum gândim, vorbim și acționăm, se referă mai mult la partea trupească și la ce confort vrea trupul, ce relaxare vrea trupul, ce pasiuni, dorințe vrea trupul și cam ce ar vrea să trăiască el, da? Și mai puțin, o facem că suntem zmei toți, îi dăm și sufletului. Ce îi dăm sufletului? Îi dăm armonie, îi dăm iubire, îi dăm înțelegere, îi dăm răbdare și o să mai enumăr niște lucruri pe care le-am extras din filocalii. Filocaliile sunt 12 volume pe care noi le știm, că doar 12 au fost traduse, printre care și Sfânta Scriptură și Biblia, dar pe aceasta cu siguranță cu toți o știți, pentru că suntem mare majoritate în ortodox, suntem creștini. Vreau să vorbesc, despre filocalie ca fiind momentul în care omul își poate găsi, dacă va căuta, anumite
aptitudini pe care și le poate însuși doar prin acțiune, doar prin efort. Nu există doar să citești, să ai informația și din când în când să faci câte ceva din ce scrie acolo. Așadar, aptitudinile, hai să încep de la stânga la dreapta, pentru că am scris prima oară trupul, nu le luați ca fiind ca atare ce sunt, și metaforic, dar și acțiuni. Cine vrea să le facă, să le facă, cine nu, nu. Însă ele sunt un privilegiu pentru cei care le fac, pentru că obțin mai ușor sau merg mai ușor către treptele desăvârșirii umane. Fără acțiune, vă repeta acest proces, nu se poate ajunge ca ele să fie unitare, să facă fuziunea. Da? Fuziunea se întâmplă la mijloc când acestea, când acțiunile trupului și acțiunile sufletului duc spre omul a fi una cu divinitatea. Trupul are mai multe virtuți, mai multe acțiuni pe care le poate face ca să obțină puterea sau stăruința sau nădejdea sau curajul sau voința sau perseverența sau motivația necesară ca să susțină ceea ce vrea să facă sufletul, adică virtuțile sufletului. Deci trupul are nevoie de un mecanism pur fizic sau niște instrumente pur fizice ca să poată susține dorințele sufletului. Controlul dorințelor sau pasiunilor, da? Hai să numesc dorințelor. Controlul dorințelor sau o să numesc aici culcatul pe jos. Se face încă în multe religii, civilizații, culturi pentru a îl face pe om să evite confortul în care s-a obișnuit, salteaua moale și un pat maestos. Controlul dorințelor se referă la modul în care omul își poate înfrâna anumite instincte care sunt pentru a, nu știu, de exemplu, vrei să fii super sănătos, să ai organele, țesutul celula să fie sănătoasă, ai nevoie să te abțin această săptămână sau în această lună sau în acest an de la prăjiturile de la cofetăria de lângă blocul tău și nu le mai mănânci. Și îți vine deja, e o stare care îți vine să mănânci zahăr și dulce și prăjiturile acelea și e nevoie să-ți controlezi aceste dorințe, această pasiune de a mânca dulce ca să ai țesut sănătos. Depinde ce vrei, țesutul te ajută să trăiești bine, să nu mergi la medic, să nu dai bani pe medicamente, să fii sănătos mental și fizic și multe altele. Controlul dorințelor se referă și la pasiunea pe care noi le avem în viața cotidiană, de la a ne petrece timpul în van doar pentru a ne hrăni nou ego-ul, cluburi, locuri care sunt foarte aglomerate și care ne dau nouă senzația în principal de distracție, dar după aia ne simțim secătuiți, complet epuizați de energie și nu mai avem așa mult chef să mai creăm, să mai dezvoltăm, să mai punem sufletul și trupul la treabă, pentru că încă suntem în extazul distracției și ne pierdem. Ce mai poate face omul este să își pună trupul la post. Să-și pună, hai să o dau să zic doar despre post, momentul în care omul alege, de exemplu, cum sunt și în calendarele creștine, postul face ca omul să aibă un calendar de a consuma diferite alimente în anumite perioade de timp pentru a-și face un restart al corpului, pentru a face un restart al minții, al emoțiilor, pentru că, după cum știm, alimentele generează reacții în noi, la nivel emoțional și la nivel mental. Și când nu consumăm o serie de alimente care noi le consumăm în mod regulat, deja începem să ne simțim altfel. Angrenajul nostru interior ne duce către alte stări, către alte trăiri. Deci, recomandarea pe care o am față de voi, dragi prieteni, este să vă uitați din când în acest calendar și să vedeți dacă puteți să urmați măcar o serie de posturi, când nu mâncați lapte, ouă, pește, carne, să vedeți cum vă simțiți doar prin test. Nu credeți nimic din ceea ce vă spun, doar testați, experimentați, vedeți dacă vi se potrivește vouă și rogu-vă într-un final doar prin experiment. Și postul face ca omul să ducă o nouă, sau să-și ducă evoluția către sfințenie, desăvârșire, iluminare prin a alege ce să mănânce și când, conform acelui calendar care ne-a fost dat cu un scop. Acum noi, în perioada în care există peste tot supermarket și atât de multă mâncare este în jur, consumerismul a crescut extraordinar de mult, ne este greu să ne oprim din a mânca.
Vă spun experiența din postul meu negru, când, din când în când îl mai țin. E o curățenie mentală de nu pot să vă exprim în cuvinte, așa aș limita dacă v-aș explica mai mult. Modul în care mă simt după câteva ore, chiar dacă mi este greu să adică să am energie, să fac flotări, să fac tracțiuni, să alerg după una după alta, am o curățenie, mai ales în partea mentală, și simt mai multă dăruire în partea emoțională. Asta vine după a doua parte a zilei, pentru că de obicei ține cam o singură zi. Țineam pe săptămână, acum țin la luna, o dată la trei luni țin post negru ca să fac o curățenie interior. Nu fac pentru colon, nu fac pentru intestin, ci fac pentru partea emoțională, cât și partea intelectuală, ca să ajung să-mi înfrânez. Înfrânarea, iarăși... Înfrânarea se poate numi controlul dorințelor sau pasiunilor, dar de fapt este acel instinct pe care vă spuneam la începutul emisiunii, în care noi trăim foarte mult în modul în care gândim, reacționăm, răspundem situațiilor emoțional, pipăim, acționăm mâini, picioare și ne mișcăm, o facem instinctual. Înfrânarea înseamnă, de fapt, atenția la aceste lucruri, înseamnă să nu mai te comporți. Oh! Oh! Gata, îți fac, îți zic, te duc, zic aia, fac aia, gândesc aia, acționez aia. Nu mai este omul mecanic, ci începe să-și observe, să-și pună, deci observarea, atenția și după aia înfrânarea în aceste instincte de a ne comporta. De exemplu, nu sunt fumător, dar am observat omul când scoate pachetul de țigări, se gândește în altă parte, deschide pachetul, scoate în timpul la bricheta, face o serie de acțiuni atât de rapide, nu se gândește la ele, aia este o chestie mecanică. De exemplu, și când mâncăm uneori, mâncăm, ducem lingurița la gură, deși aceste lucruri nu sunt importante, dar se fac parte din viața noastră, se întâmplă atât de des încât ne este greu să ieșim din ele, pentru că este deja instinctul acesta de rutină. Ne ducem lingurița la gură și deja mintea noastră este în altă parte, pe coclaurul plecată, și noi mâncăm. Și ce facem? Ori gândim, ori mâncăm. Nu pot fi două acțiuni făcute, ci una care ne pot duce pe noi către desăvârșire, sfințenie, iluminare. Pentru că altfel omul trăiește tot timpul în dualitate, în bipolaritate, și tot timpul va face două sau trei lucruri, cum sunt eu acum, vorbesc, gândesc și mișc mâinile, tocmai pentru că încerc să aduc un sens vorbilor prin gesticulația mâinilor mele ca să zidesc mai mult ceea ce zic. Dar dacă pot și îmi pun puțin atenție să mă înfrânez, îmi țin mâinile pe lângă trup, Alexandru, gata, nu le mai folosesc, și pot vorbi cu voi cât timp aleg să fac asta, doar prin gând, vorbă, voce și emoție, în așa fel încât să vorbesc despre înfrânare ca fiind aptitudinea care duce către bunătate, către bunăvoință, către iubirea de frumos, adică filokalos, filokalos înseamnă iubirea de frumos pentru semeni și pentru divinitate. Acum reiau mâinile ca să pot face ziderea cuvintelor mai bine. O să încerc să nu mai impun în această emisiune, pentru că tot vorbim despre înfrânare, să mai țin mâinile pe lângă, adică să mai gesticulez foarte mult. Mai numesc sărăcia. Sărăcia nu înseamnă să trăiești, să mergi la, hai să numesc și neîmprăștierea. Da? Sărăcia nu înseamnă să mergi să cerșești, ci înseamnă să aduni cât îți este necesar pentru a avea o viață, să nu te plouă în cap și să ai și a împărți celorlalți. O să vorbim în partea a doua emisiune despre dreptăți. Sunt trei mari dreptăți, omenească, îngerească și divină sau dumnezeiască. Sărăcia face parte din virtutea trupului. Acestea sunt, repet, virtuțile trupului pe care omul le poate dobândi dacă are atenție la ele și chiar își dorește acest lucru. Sărăcia înseamnă a nu face mai mult decât îți este peste putință să consumi și să folosești. De a nu aduna mai mult decât doar ca să ai, să faci, să dezvolți atât de mult încât să nu mai să pierzi tu în ceea ce faci, să te pierzi în afaceri, în joburi, în antreprenoriat, în munca ta pe care o faci, în proiectele tale, în investițiile tale. Nu, omul trebuie, ajung iarăși la acest cuvânt, să-și gestioneze într-un fel în care să aibă bunătate interioară, putere interioară, dezvoltare interioară, sufletească sau trupească, și în așa fel încât să fie sărac
în exterior, în a nu aduna atât de mult să nu facă nimic după aia. Că oricum, când ne duce la groapă, nu ne pune nimic peste decât o cutie de lemn. Și sărăcia însemnând a ști când să te oprești, a ști cât să gestionezi cu viața ta, cât să muncești, cum să muncești, pentru cine să muncești, ce alegi să muncești, în așa fel încât să-ți faci veniturile, banii, încât să treci bine, dar nu luxos. Nu să-ți cumperi cine știe ce pământuri sau să-ți faci vacanțe numai prin Maldive. Există această virtute pentru că toți călugării, monahii și oamenii care existau, care încă mai există, dar existau în toate civilizațiile vechi și civilizațiile actuale, care încă mai trăiesc în peșteri, în mănăstiri, în biserici, în locuri foarte sacre, în munți uneori, își folosesc aceste virtuți trupești ca să ajungă la desăvârșire. Repet, acestea sunt unificarea părții cu sufletul, lucru despre care o să vorbim la a doua parte a emisiunii, ce virtuți putem să avem cu sufletul, în așa fel încât să facem unificarea lor, una cu alta, să fie unul, adică omul. Ele, după cum știm, trupul, într-un anumit timp, se duce, sufletul, din ce știm din cărți, din ce știm din teorie și din spusele unora, este partea care dăinuie, care e trainică, care e imortală. Așadar, când sufletul vine în trup și trupul animă, sau sufletul animă trupul, atunci noi e nevoie să creăm această fuziune, armonie, ca omul să numească unitar, frumos, fericit și împlinit. Dragii mei, luați-vă încă o înghițitură de ceai, ne vedem la a doua parte a emisiunii. Nu dormiți, stați treji, pentru că vrem să trezim sufletul în voi. Vă aștept imediat! Dragii mei, am revenit. Ca să facem fuziunea, unificarea între aceste două, omul are nevoie să muncească, are nevoie să acționeze, are nevoie să pune efort ca să poată aduce niște virtuți în viața sa, pentru că altfel nu va trăi decât sub controlul legilor întâmplărilor care i-au fost date. Fie de alții, fie de familie, fie de sistemul social, educațional, cultural, etc. Dacă omul vrea să aibă complet discernământ, autoritate, libertate asupra propriei sale ființe, e nevoie să lucreze, să muncească cu el. Natura pe noi ne aduce la un anumit prag. Ne dă, ne face, ne construiește, ne dă educație, ne dă învățături, dar după aia, cam între 20-30 de ani, ne lasă acolo. Când noi începem să avem alte interese după. Și după aia, cine vrea, cine simte, cine are această tragere, cine este împins, poate, începe să aibă sau să facă săpături, căutări ca să poată să-și dezvolte, de fapt, ființa la un nivel superior. Și de acolo începe, de fapt, munca. Nu se poate ca omul să trăiască doar să-i vină informația și înțelegerea și cunoașterea așa. Gata, stau și eu cu mâinile în buzunar și aștept să vină iluminarea peste mine. Nu există. Toți oamenii care au ajuns la un nivel înalt de bunătate, de iubire, de frumos, de desăvârșire, de iluminare, au muncit dumnezeiești, au muncit cât muncim noi 1.000.000-2 de oameni odată. Și muncă doar, nu este muncă care se vadă, nu faci, nu construiești marcare. Dar nu e o muncă exterioară, este o muncă interioară a omului prin care el își desăvârșește niște aptitudini secrete pe care le are, niște virtuți pe care el le are, ca să facă fuziunea trupului cu sufletul. Virtuțile sufletului sunt mai multe, o să număr câteva, pentru că ele sunt într-adevăr, e iubirea de frumos. E frumos, orice considerați voi că este frumos. Iubirea, smerenia, blândețea, neînvinovățirea, nejudecata, nemaniera,
nemanierele. Neexprimarea. Scriu un pic mai mic, sper ca să se vadă pe TV-ul vostru. Exprimarea răului sau emoțiilor negative. O să enumăr câteva dintre ele. Aptitudinile sufletului, care sunt niște forțe secrete ale omului. Iubirea înseamnă nu iubirea de o singură persoană, cât înseamnă iubirea de tot ceea ce există în jur. Tot ceea ce a fost dat, creat de natură, de divinitate, este dat nouă. E dat ca eu să primesc și să observ și să transform din exterior. Și eu nu pot oferi decât înapoi la ceea ce mi-a fost dat de către divinitate, recunoștința și iubirea mea pentru tot ceea ce este în jur, fără să pun la îndoială, fără să judec, fără să nu cred. Observ, primesc, mă bucur, trăiesc, mor. Cam asta se rezumă viața în câteva cuvinte. Smerenia este puterea mea de a oferi din ceea ce știu, am, pot, celor care vor. Și a face starea și viața mea să fie smerită, dar într-o... Hai să mai numesc și milostenia, ca să fie un limbaj care să fie și pe placul unora. Milostenia sau smerenia sau blândețea sunt niște atribute pe care omul le are. Vai cât de urât am scris, acum văd. Dar este... E cu dragă inimă, nu mai contează cum am scris, așa scriu de obicei, am spus că o să mă îmbunătățesc acest mod de a scrie încât să vă fie mai ușor să citiți, dar mai și repet, mai și vorbesc încât să zidesc cuvintele în inima voastră, nu doar să le scriu. Milostenia, smerenia sunt asemănătoare pentru că omul va trebui să profite și de iubire și de blândețe ca să le dăruiască și să le trăiască celor din jur, cât și lui însuși. Neînvinovățirea, nejudecata e atât de simplu că este o virtute pe care noi trebuie să o oprim, să ne controlăm ca să nu mai avem instinctul de a învinovăți și de a judeca pe ceea ce vedem sau cu cine stăm de vorbă sau ce face unul sau altul sau ce facem noi, pentru că se spune în unele din scripturi că unul din ultimele praguri pentru a ajunge la sfințenie sau la desăvârșire este să faci în așa fel încât să nu te mai judeci pe sine, pe tine. Da? Deci judecata interioară, judecata de sine ar trebui să fie pragul superior pe care noi ar trebui să-l oprim. De asta observați-vă voi când vă spuneți, eu n-am făcut, eu nu sunt bun, vai ce întâlnul a fost, vai ce dobitoc sunt, vai ce nu mi-a mers, vai ce neatent sunt. Nu, oprește-te, adică lasă să funcționezi cum ești, observă ce faci, dar nu te mai judeca pe tine pentru că nu-ți poți da ție energie suficientă, ci o să închizi energia dacă te judeci pe tine. Deci nu o faci nici pentru alții, nu o faci nici pentru tine, doar să vezi cum te simți. Experimentează aceste lucruri ca să vezi că virtuțile sufletului pot conduce omul să aibă această integritate, unitate, încât ele să funcționeze la parametri nu normal, ci de rachetă. Da, pe turbojet să-i dați trupul, sufletul și virtuțile sale să facă din voi să meargă către Dumnezeu. Dragilor, aceste virtuți nu pot fi făcute ușor. E nevoie de ajutor, e nevoie să cereți ajutor, e nevoie să mergeți lângă oameni care le fac, e nevoie să observați pe ceilalți cum le fac, e nevoie să primiți sfaturi, să fiți ajutați, pentru că ele, chiar dacă sunt se numesc sfintele nevoințe ale desăvârșirii, ele ne dau nouă liniștea, calmul, dragostea, puterea, energia ca să fim curați, pur și să avem accesul la ceea ce e mai mult decât putem percepe. Pentru că știi foarte bine cum, dragă prieten, ce mi-ești, omule, oricum tot timpul ești mai bun și mai mult decât crezi că ești, decât ceea ce produce mintea ta, decât ceea ce produce făptura ta, tot timpul ești mai mult decât aceste lucruri. Nu luați lucrurile care vi se întâmplă fiind întâmplătoare, că s-a întâmplat, sunt
sunt lucruri care așa sunt, nu le judecați, nu le învinovățiți, ci doar sunt. Se întâmplă ceva negativ sau se întâmplă ceva pozitiv, faceți ceva util pentru asta, faceți ceva din inimă, din ajutor, ca să dați bunătate, iubire de frumos celorlalți, cât și vouă înșivă. Mai pot să adaug neînfurierea. Da, să te, când te înfurii. Neînfurierea sau mai dau lipsa de mândrie. Gata, cred că sunt suficiente astea. Deci asta e lipsa de mândrie, asta e neînfurierea. Le repet, nu se văd foarte bine pe monitorul vostru, pe TV-ul vostru. Neînfurierea, modul în care omul face în interior, da, și se ține, se abține și vine și parcă e un leu în interior, dar afară el este... cântă cu zâmbetul său, atunci ceva la nivel organic, chimic, fiziologic nu se întâmplă ok, da? Pentru că omul nu înțelege, de asta are această furie. Dacă va înțelege și va gândi și va trece prin filtrul rațiunii că aceste lucruri sunt doar instincte, sunt doar părțile noastre mecanice, robotice, mecanice, ca să fie trio de succes, prin care noi suntem obișnuiți să le avem și nu putem să trăim în desăvârșire, sfințenie, în bunătate, în iubirea de frumos, pentru că suntem, din păcate, cu ele prea mult în viață. Dragii mei, observați-vă și prin observație puteți face anumite transformări către iubirea de frumos, către bunătate, către sfințenia dumneavoastră. Oriunde veți merge în lumea asta, orice faceți, cu oricine vorbiți, puneți inimă în așa fel încât acestea să aibă parte de... să aibă loc să vină. După cum, bine știți, dacă vă faceți un pic de timp, chiar în aceste, vă dau 5 secunde în care vă rog, vă dau și o sugestie. Opriți-vă un pic din tot ceea ce gândiți și faceți în acest moment. Dacă gustați sau beți ceva sau gândiți ceva, opriți-vă. Ascultați doar vocea mea și încercați să lăsați loc unui mesaj, unei stări, unei intuiții să vină în mintea voastră, în sufletul vostru, fără să mai gândiți ceva. Nu durează mult să o faceți. Trebuie să o faceți oricând să vedeți că ceva apare care e de obicei neobișnuit, e ceva nou când faci acest exercițiu, când vă dați timp prin a nu vă mai identifica cu ce se întâmplă în exterior sau în mintea voastră, atunci sufletul sau intuiția sau puterea voastră începe să apară și vă dă un mesaj, e ca o șoaptă pe lângă urechi care apare și vă dă parcă o forță nouă. Așadar, acest mod de a aduce intuiția nu se poate face decât dacă omul se oprește puțin, pentru că foarte multe din gândurile omului, din păcate, nu lasă să simtă sau să facă ceva din aceste virtuți, fie că sunt trupești, fie că sunt sufletești. Din păcate, mintea noastră este atât de bine formată și atât de mecanică, se învârte gândul după gând, roată după roată, spiță după spiță și amână sau înlătură aceste virtuți care ne fac pe noi să ne apropiem de desăvârșirea omenească. Îmi place foarte mult Marcul Ascetul din Filocalia, parcă volumul 2 sau 3, zicea că când îți aduci aminte de Dumnezeu, înmulțește rugăciunea, ca atunci când îl vei uita, Domnul să-și aducă aminte de tine. Dragii mei, aceste lucruri sunt acțiuni. Înmulțind tot ceea ce faci prin atitudine spre aceste lucruri, prin a face aceste lucruri, ceva în voi, acea entitate de care vă spuneam în prima parte a emisiunii, începe să apară și e ca și cum o nouă entitate, făptură, se naște, crește în voi, se dezvoltă în voi odată cu voi. Odată cu ceea ce sunteți voi programați să gândiți, să simțiți, să trăiți și ca și cum vine și completează ceea ce sunteți voi. Până acolo e drum, adică e drum, nu există cale ușoară, nu există scurtături, nu există să faci așa, e drum, adică treaptă cu treaptă, cu treaptă, cu treaptă, sunt 4 miliarde de trepte, cred, dar e mult de muncă. Ca să pui aceste lucruri zi de zi,
aparent sunt ușoare, teoria da, e frumoasă, dar după aia când vă apucați de treabă să vedeți de fapt că, ca să nu mai exprimi, spuneam aici, neexprimarea răului, da, sau emoțiilor negative, ca să nu mai te încrunți, ah, ce mi-a spus, ah, ce am gândit, da, și ai încep să ai din astea stări prin care tu începi să exprimi negativitățile, deja iarăși mai cobori 2000 de trepte, iarăși te întorci la nivelul de bază, la animal, în care animal tot timpul vânează și își vânează prada și caută să doar instinctual se comport. Nu, omului a fost dată rațiunea și a pus masca cu rațiunea în fapt și pleacă la lucru și se apucă de treabă. Și rațiunea poate completa prin smerenie, prin blândețe, prin nejudecată, prin bunle maniere, prin înfrânare, prin neîmprăștiere, prin călcatul pe jos, prin culcatul pe jos, prin control dorințelor sau pasiunilor, prin alte multe alte virtuți care le găsiți în toate scripturile vechi sau actuale din lume, să observați că omul poate ajunge la un nivel în care își poate construi umanitatea din el. Adică poate deveni complet, să nu mai aibă ceva ce poate aparține doar regnului inferior. Ca omul să ajungă la un regn superior, are nevoie și de niște dreptăți sau acțiuni mai dure care să-i fie simple. Și o să numesc așa. Dreptate. Dreptate înseamnă adevăr pur, cum vreți să-l numiți. Da? Este cel omenesc. Îngeresc. Da, suntem un pic mai profunzi în această emisiune și dumnezeiesc. Dragilor, fiecare, nu degeaba sunt pus în această ordine, restul cei mai sus sunt, este regnul inferior, de la bacterie, verme, plantă, animal, se ajunge la regnul uman. Și după aia mai sus o să aflăm când o să aflăm. Regnul omenesc este împărțirea egală și cinstită a lucrurilor care sunt în jurul nostru. Așadar, această împărțire egală și cinstită a ceea ce este în jur, a ceea ce obținem, primim și avem în jur, este ceea ce poate face omul cu puterile sale. A obține virtuți, a dărui, a primi, a observa tot ceea ce este în jur prin natură, oameni, orașe, metropole, deșert, tot ce a fost dat, creat de aici pe pământ, este pentru noi. Nu este pentru altcineva, ci noi să trăim cu el. Că îl distrugem, că ne apucăm să tăiem păduri, că defrișăm Amazonul, sunt lucruri care omul le face pentru anumite interese, natura e mai inteligentă de față de noi și unde se taie un copac, cresc alți 10. Cine studiază aceste lucruri, chiar Mărioara Godeanu a fost unul din pionierii. Acum vreo 30 de ani a început, lângă Pitești era o piramidă în care a arătat cum natura, prin armonia inimii și prin muzică, se dezvoltă. Și a făcut niște experimente atât de clare la noi în România, a făcut o piramidă scara 1 la 10 a celor din Egipt, în care a pus plantele și le-a pus muzică și le-a dat iubire și le-a dat și a studiat aceste științe ca să vadă cum natura se dezvoltă când oamenii gândesc de bine despre ea. Și flori, și plante, și copaci, și iarbă și de tot, creșteau când omul era bun. Când iubea frumosul, după aia a făcut test, când nu iubea frumosul și era furios, era neprihănit și nu putea să se controleze și era tot timpul într-o stare de anxietate, de teamă, de frică, natura nu creștea. Așadar, natura până acum a crescut și încă ea crește, după cum vedem în fața ochilor noștri, vedem brazi, copaci, frunze, acum a început primăvara, ghiocii, alele și multe alte flori, care sunt un semn al bunătății umane. Pentru că fără noi nu ar crește. Ea chiar dacă se dezvoltă, dar fără purul suflet care să susțină prin iubire natura, ea nu va crește, ci va fi probabil uitată de cineva. Deci spuneam că regnul omenesc sau dreptatea omenească este împărțirea egală și cinstită a lucrurilor văzute din ceea ce există în lume. Împărțirea sau
dreptatea îngerească este împărțirea îmbelșugată sau mare a cunoștințelor divine. Fie că Scriptura, fie că e Biblia, fie că e Filocalia, fie că e Coranul, fie că sunt vedele, fie că sunt textele șamanice, fie că sunt multe texte vechi care ne-au adus la cunoștință cum trăiau vechile civilizații și cum putem să revenim și noi la baza noastră solidă de a unifica trupul cu sufletul. Dreptatea îngerească este împărțirea îmbelșugată, adică nu doar o ții, o trăiești și o mergi cu ea, ci te apuci și o crești, o transformi în tine încât să o ia și alții. Preoții, brahmanii, yoghinii, anumiți călugări budiști, pe la șamanism, în biserici la noi preoții. Sunt multe categorii care ne arată cum împărțeala îmbelșugată, care ei ne-o dau, de exemplu, când mergem într-o biserică la noi aici în România, părintele vine și îți dă, că îți spune cuvinte de bine, că te spovedește, că te ajută cumva, e un semn bun ca să primești ceva de sus. E doar un transmisor, doar un mesager care are, este și el om, care lucrează și el cu el. Și până la desăvârșire mai are și el de lucrat. Dar face ceva și pentru tine. Așadar, ei caută să facă diferența între cum să trăim în regnul omenesc, cum să trăim în regnul îngeresc, cum putem să obținem și să dăm și să oferim calitate vieții prin virtuți. Pentru că am fost ajutați, suntem ajutați de divinitate, pentru că ea ne-a creat, de ce să nu-i dăm și noi înapoi ceva? Dragii mei, aceste lucruri sunt teoretici, la prima vedere sunt adevărul sau dreptăți care ele pot fi testate când omul caută sau are o cărare. Acest lucru care l-am spus astăzi nu sunt pentru cei care sunt suficienți cu ei înșiși. Dacă ești suficient, nu ai de ce să continui emisiunea, poți să închizi TV-ul și să îți vezi de somn. Dacă vrei să cauți calea sau cărarea în tine și încă nu ești suficient cu ceea ce ai găsit și ceea ce ai, aici sunt câteva indicii, sunt câteva aptitudini secrete pe care omul le poate primi acum în cazul nostru și transforma și utiliza și pune după aia în acțiune să le facă prin virtuți, prin comportament, prin rațiune și prin inimă. Dreptatea dumnezeiască este cam ceea ce a făcut Iisus pentru noi, da? A suferit și a murit pentru cei noi păcătoși, cum este și rugăciunea inimii în Biblie. Doamne Dumnezeule, miluiește-mă pe mine păcătosul. Da? În care alții sau oameni care au devenit sfinți, oameni care au devenit iluminați sau care au încă puterea conștiinței supreme sau ne ajută pe noi, ei suferă pentru noi, încât noi să fim cei care își dau la o parte aceste egocentrisme, vanitate, judecăți, opinii, păreri și ne petrecem viața într-o serie de păcate care sunt, de fapt, împotriva sufletului și trupului nostru. Ei ne ajută și suferă pentru noi ca noi să trecem la următorul prag de înțelegere, de profunzime, de suflet, de spirit, de poate înger. Dragii mei, dreptatea dumnezeiască este asta, suferă pentru cei păcătoși și a ajuta pe cei păcătoși. Noi încă nu suntem acolo, noi abia facem să iertăm o furnică sau o albinuță, dar până să iertăm complet omul sau să ne iertăm pe noi, sunt pași mulți către munca noastră. Doar prin acțiune, doar prin virtuți putem să mergem să iertăm pe alții, să ne iertăm pe noi înșine, încât să ne sfințim așa cum putem fiecare. Nu vă luați prea în serios cu lucrurile astea, adică căutați să fiți relaxați când o faceți, nu faceți din asta o artă. Nu există o artă, există doar o atenție, o atenție, o atenție într-una la cum te comporți, cum gândești, vorbești și acționezi. Sunt trei simple atitudini. Ca să crească această dreptate, ca să se dezvolte partea sufletească și partea trupească, există trei aptitudini. Voință, memorie
și inteligență. Ele sunt toate acțiuni, ele nu se întâmplă, ele sunt doar toate intenționale. Ele nu doar apar. Voința, memoria și înțelepciunea sau inteligența, poți să numești și înțelepciune. Înțelepciunea este modul meu rațional de a împăstra echilibru în viață și de a crea. Voința este sunt pașii mei de acțiune, tot ceea ce mă apuc și merg pe un drum și caut să-mi cresc virtuțile, să-mi pun la folosință capacitățile mentale, emoționale și fizice. Memoria este să fiu atent. Când sunt atent, pot aduna. Dacă dumneavoastră nu sunteți atenți, nu puteți aduna nimic din jur. Sunteți grăbiți, gândiți, aveți gânduri foarte multe secundare și treceți peste o zi întreagă de lucruri, cum a fost probabil cea de astăzi, de luni, 13 martie, în care ați făcut foarte multe și bine că ați făcut. Ați stat cu voi, ați iubit pe ceilalți, ați lucrat, ați trimis mail-uri, ați condus mașina, ați zâmbit, ați vorbit, ați făcut nevoile fiziologice, ați mâncat, însă cele mai multe le-ați făcut din instinct. Încă nu puteți, încă nu putem, în aceeași oală, încă nu putem să memorăm ce facem pentru că nu suntem suficient de atenți, pentru că avem gânduri secundare la ce a fost sau ce urmează să facem. Deci nu putem crea acel spațiu când noi, sau acel moment când noi facem ceva, de exemplu mâncăm, doar să mâncăm când gândim, doar să gândim când mergem, doar să mergem, când conducem mașina, doar să ținem mâna pe volan și pe accelerație și pe frână și pe ambreiaj. Să simțim când conducem, să simțim când privim, să simțim când vorbim. Acest lucru nu sunt tot timpul coerente pentru că omul se gândește la activități secundare și nu poate memora. Dacă vrei să memorezi, cu cât mai mult atenție pui pe ceea ce faci, repet, gândești, vorbești, acționezi, memoria începe să se instaleze și apar, după aia apare puterea care duce către înțelepciune, către inteligență, prin a folosi rațiunea ca mijloc de creație. Și după cum bine știți, înțelepciunea sau inteligența nu sunt obișnuințele mentale, nu sunt ceea ce eu am gândit sau am vorbit. Sunt tot timpul lucruri care fac mai mult, aduc mai mult, înțeleg mai mult, cunosc mai mult, ajută mai mult. Aia e înțelepciunea. Altfel doar roboticitate, robotizare. Acest lucru susțin partea sufletească, susțin dreptățile, susțin trupul. Ele sunt pașii noștri, instrumentele noastre ca omul să-și dezvolte aptitudinile secrete pe care acesta le are. Omule, frumos ce ești, tot timpul ești mai mult decât crezi că ești. Dă-ți voie să crezi că ești mai mult decât crezi că ești și ținte acest lucru, pentru că altfel, trăind în aceeași obișnuință, în aceeași gând, vorbă, minte, emoție și tot timpul reacții, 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 reacții și tot timpul reacționăm. Așa cum am făcut și ieri, suntem în această teamă care noi o trăim și în aceste reacții și noi ajungem la răspunsuri, care răspunsurile sunt conștiente, sunt raționale, sunt mentale, noi pierdem voioșia, jovialitatea vieții și bucuria și energia vieții care... Când eram mic, o trăiam. Când aveam 4, 5, 6 ani, am trăit-o și știm. Acum, cei care avem copii, suntem în preajma copiilor, vedem că ei trăiesc cu adevărat. Se joacă, se bucură, sunt, ah, ce frumoasă e viața, cu toată inima, cu zâmbetul pe buze, fără să se supere, fără să stea supărați, fără să judece, fără, iau doar păreri. Dragii mei, alexandrupleșa.ro, antrenorulminții.ro, cu stimă, dragoste și considerație, a fost un privilegiu să vă vorbesc, a fost un subiect frumos, vă mulțumesc, la revedere!